de vicepreședintele Consiliului Județean, Radu Bica. Este omul potrivit la locul potrivit. Și să știți că nu o spun degeaba, eu îl cunosc de foarte mulți ani, deci mie nu pentru funcție, funcție, mie mi drag ca și om, ca și prezența dumnealui oriunde, lasă loc de bună ziua oriunde merge și din câte am auzit, eu aud multe, știți, v-am spus eu că mocanii ăștia nu dau degeaba cu toporul în buștean, am înțeles că este omul care vă ajută, o sprijină pe doamna primar, îi îndeplinește toate dorințele, să aveți dumneavoastră drumuri bune, să aveți dietăche, așa că merită aplauze. Și să vede că e aproape de dumneavoastră, că doar e de la tur, da. No, am știi, zice că nu e așa, dar eu știu că e așa. Și să mergem mai departe și avem consilieri județeni. Haideți să-i primim în aplauze pe consilierul județean Ioan Petran. Ișvan Vacar, vicepreședinte UDMR. Aplauze. Și Cecan Eugen. Da, la PNL. Am încurcat borcanele. V-am spus eu, nu degeaba morcan. Dau voie să le încurc. Mie îmi spune, ți la mine microfonul, nu? Mor ierta. Știți cum zic eu, că dacă nu îmi cer scuze, mai greșim și noi. Și să chemăm pe viceprimarul din municipiul Turda, Irimie Mircea. Un om deosebit cu un suflet mare. Și pe domnul vice îl știu de foarte multă vreme. Și să-i dăm cuvântul doamnei primar, bineînțeles. Aplauze pentru primarul dumneavoastră de seamă. Bună ziua, vă zic încă o dată. Le zic bună ziua și invitațiilor mei care sunt și astăzi aici alături de mine. Tot ceea ce am făcut în comună până în prezent, să știți că n-am putut să fac singură, am făcut numai cu ajutorul dumnealor. Le mulțumesc încă o dată tuturor. Mulțumesc, domnule deputat Horea Uioreanu, care de câte ori vă cer sprijinul, sunteți alături de mine. Îi mulțumesc domnului vicepreședinte al Consiliului Județean, Radu Bica. Toate proiectele noastre pe care le depunem la Consiliul Județean sunt sprijinite de către dânsul. Le mulțumesc în mod deosebit consilierilor județeni care votează bugetul în Consiliul Județean și ne dau bani pentru investițiile noastre. Mulțumesc în mod deosebit domnului vicepreședinte al UDMR, Vacar Ișvan, care pe lângă funcția de vicepreședinte UDMR este și directorul agenției unde depunem noi proiectele pe fonduri europene și avem sprijinul dânsului. În mod special îi mulțumesc domnului viceprimar din municipiul Turda, care este alături de mine în tot ceea ce fac, mă sprijină cu idei, cu gânduri, cu sfaturi bune. Vă asigur că în continuare noi vom sprijini toate proiectele dumneavoastră. De altfel, noi am participat, așa cum a spus și doamna primar, la câteva investiții foarte importante. Una dintre ele este aici la dumneavoastră de față, bani pentru renovarea acestui cămin. De asemenea, am participat cu bani pentru investiții în ceea ce privește infrastructură și aici mă refer la drumuri. Chiar mâine este licitație pentru drumul comunal Tureni-Micești. Sperăm să se prezinte constructori și să începem în această toamnă construcția acestui drum. Da, să trag atenția corect, primul tronson este din centru până la cimitir, cel de-al doilea de la cimitir și până în Micești se va licita mâine și sperăm să fie câștigat. Multe investiții am făcut la nivelul Consiliului Județean și ca să termin aș vrea să vă invit pe toți iubitorii sportului în data de 1
începând cu ora 14 pentru a vizita noul stadion Cluj Arena, când va fi decretată ziua porților deschise. Eu vă mulțumesc pentru invitație, vă doresc distracție plăcută și să ne revedem cu bine. Acum câteva zile doamna primar m-a sunat și m-a invitat duminică la Tureni. Și vă spun că am fost puțin îngrijorat. Pentru că știam că e așa comună frumoasă, bogată, pământuri mănoase și zi ăștia ori scot cu porumbul, ori cartofi, ori secla și mă cheamă la lucru. Și ce fac? Și atunci zic, vin în costum, dar de nu mă pune la muncă. Și uite, am dat de o sărbătoare. Și acum vă spun că am venit cu drag pentru că Tureniu e aproape și soția mea este un fiu al satului de la Micești și voi deveni și eu un fiu cu toată familia pentru că ne facem o casă la Micești, venim aproape de noastră. Este cea mai frumoasă zonă, am căutat multe și aici ne-a plăcut. O iubim, ne-am îndrăgostit și ne mutăm la noastră. În al doilea rând pentru că este harnică, este deosebită, este foarte frumoasă și doamna Mariana a întrebat de ce o ajută toată lumea. Dacă aveți cea mai frumoasă primăriță din județ. Cum să nu fugim să ajutăm? Vă felicit pentru doamna primar, pentru doamna vice și vreau să vă spun că la nivelul Turzii, la nivelul comunității urbane Arieș, la nivelul Clujului și a Bucureștiului a fost bine primită, a fost bine tratată pentru că a vorbit prompt, ferm, cert și a vorbit cu mândrie de comună. A pus problemele pe tapet și cred că se rezolvă sau se vor rezolva în continuare. În al doilea rând vreau să vă spun că și eu ajut foarte mult pe doamna primar, pentru că sunt foarte bun prieten cu domnul Mănăilă. Și când are de stat peste program, are mai mult de muncă, mă sună, mai ține 2-3 ore prin Turda. Și reușesc să-l țin că sunt bun prieten. Și uite, așa merge administrația. Acum, lăsând gluma la o parte, vreau să vă spun că ziua în care are loc fiii satului este cea mai mare sărbătoare a comunei. Este o zi în care se etalează adevăratele valori culturale, tradiționale, folclorice, etnice, valorile administrative și sociale. Ne reîntâlnim cu drag cei tineri și cei bătrâni și rememorăm martirii, eroii, viața, strămoșii și tot ce reprezintă zona și localitatea. Doamnelor și domnilor, adevărata valoare românească se găsește la țară. Aici este vatra românească a României. Curățenie, aer curat, sănătos, o mâncare sănătoasă și bună ziua la fiecare poartă. Doamne ajută, sănătate și petrecere frumoasă! Vă mulțumesc că aveți dumneavoastră un buchet de primărițe foarte agere. Nu prea trece, să zicem, săptămână, ca cel puțin una dintre ele, dar de obicei amândouă, să nu ne caute cu vreo problemă a comunității. Să știți că toată ziua cer bani pentru comunitate. Nu știu cum le suportați. E un lucru deosebit. Să știți că foarte puțini fac așa. Și o fac cu sufletul curat și o fac cu foarte multă energie și foarte multă investiție. Nu este ușor ceea ce fac dumnealor pentru acel salar de 2 bani. Trebuie să le estimați, trebuie să aveți încredere că va putea fi poate și mai bine. Noi, comunitatea maghiară, suntem împreună și vom fi în continuare împreună. Tisztelt közönség, kedves magyarok! Ugye jó itt együtt lenni, ugye jó magyarnak lenni itthon? Mikor ma a templomba megláttam ezt a csokor fiatalt, a túri együttest, akkor az jutott eszembe, Jézusnak a példája jutott eszembe, amikor a magvetőről beszélt. Ide a mag, a jó földbe került. És ezt az alpolgármesternőjüknek köszönhetik, Kolozsvár Ilónának és a polgármesternőjüknek köszönhetik. Hiába van jó mag, hiába próbálkozunk, hiába megyétől, országtól RMDS-ként próbálunk segíteni, ha itt nincs összefogás. De itt, önöknél, Tordatúron összefogás van. Ott volt mind a 3 felekezet a templomunkban, a Szent Kereszt alatt, kegyeletüket hoztuk. Köszönöm szépen, hogy itt együtt lehetünk. Isten áldja magukat! Îmi face mare plăcere, calific, iată să vin să onorez, de fapt, și să am mare onoare de a participa alături de noastră la invitația pe care primăria, doamna primară special, mă face. Mă bucură că astăzi este și vreme bună. Anul trecut mi-aduc aminte că am plouat, astăzi se vede că e vreme bună, deci înseamnă că se apropie și vremuri mai bune, probabil ca legile de la anul care să transforme și vremurile în alte vremuri. Vreau să vă
felicit pentru că ați ales o persoană deosebit de activă, pe doamna primar. Deosebit de activă. Și vreau să vă spun că dacă la început mi s-a părut ca orice femeie nepotrivită la funcția de primar, iată că m-am înșelat încă o dată în viață. Pentru că nu pot să fiu tot timpul, să am dreptate și să mă gândesc cum o fi și așa să fie bine. Iată că m-am înșelat. Dar m-am înșelat în bine, pentru că doamna primar, venită aici ca să conduc această comunitate, mi-a întărit ceea ce eu trebuia să cred de la bun început. Că este un bun primar, un bun gospodar și s-a dovedit. Deci vă felicit pentru alegerea făcută și sper că doamna primar la cât mai multe mandate pentru comunitatea asta. Și bineînțeles mă felicit și pe doamna viceprimar pentru tandemul care l-au făcut. Este un tandem unic, feminin. Iată că femeile, dacă bărbații se dau deoparte, fac ce trebuie. Să le felicităm încă o dată pe doamnele care conduc Comuna Tureni. Și pentru că lucrurile trebuie spuse până la urmă, vreau să vă spun că am bucuria să vă anunț și poate că știți, poate că nu știți, că eu voi fi candidatul la președinția Consiliului Județean din partea unii social-liberale, adică Partidul Social-Democrat și Partidul Național Liberal. Pentru că dacă astăzi avem vreme bună, să sperăm că vom avea și vremuri mai bune la anul, pentru că așa ne dorim cu toții. Să schimbăm un pic vremurile ca să avem cu toți bucuria zilei de mâine. Nu tot timpul tragedia zilei de mâine. Și vreau în final să dau o diplomă din partea Partidului Național Liberal și partea mea personală, doamnei primar, pentru tare activitate. O diplomă de înaltă cinstire pentru activitatea depusă în folosul comunității dumneavoastră. Doamna primar, vă mulțumesc foarte mult și încă o dată aceeași felicitare. Cât mai mulți ani. Iar dumneavoastră, Doamne ajută și să avem parte de vremuri mai bune. Doamne ajută! Mulțumesc mult pentru această diplomă pe care eu nu pot să o primesc singură și trebuie să o împart în jumătate cu doamna viceprimar. Sunt de acord. Stimați invitați, stimați cetățeni ai Comunei Tureni, aș vrea să vă mulțumesc în mod deosebit că ați venit astăzi în număr atât de mare. Nu vreau să spun ce am făcut, ce nu am făcut. Cine are ochi vede, cine are urechi aude. Știu însă un singur lucru, că această zi ne-a reunit sub semnul crucii. Și când zicem cruce, credem sau nu credem în ea, fiecare o ducem pe a noastră în fiecare zi, cu bune, cu rele. Și când zicem cruce, zicem înviere. Și dacă v-ați adunat într-un număr atât de frumos, sunteți implicați sau nu sunteți implicați, o să vedeți învierea Tureniului prin copiii pe care îi aducem astăzi în fața dumneavoastră, ansamblul român și maghiar de dansuri populare, intrați, amândoi. Deci acesta a fost un vis al doamnei primar și al meu personal, ca să se vadă că și Tureniul trăiește și că mergem înainte. Și ansamblul maghiar și cel românesc prima dată joacă în Tureni. Deci aplauze că aveți două ansambluri dintr-o dată. Uite ce frumos și sunt îmbrăcați, cu costume noi. Așa o zis doamna primăriță că le-au făcut costume și la cei nu se supără nimeni. Eu am văzut pe cuvânt așa o primăriță și o viceprimăriță să se înțeleagă, chiar n-am văzut niciodată. Nu fac una fără alta, nimica, e foarte bine. Aplauze încă o dată pentru ansamblul din Tureni.